Hello guys, bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi este ziua cea mare. Astăzi o să deschidem două pachete uriașe, dintre care putem să nimerim un Elite de 88 Coleman de la Everton. Dar mai întâi haideți să jucăm un meci simplu, să ne antrenăm și noi așa înainte de a executa atacul. Să jucăm la track mod cu Carnality la pe Vardy Mandzukic. Îl are pe Andre Gomez. Bun. Da, văd că nu îl are pe Bender pe care l-am eu. Da, haideți să începem să primim 7500 de bani plus 360 de bani. Bun. Hai, Carales. Carales are un pace destul de bun. Ce bară! Ratarea anului. Nu, ratarea campionatului. Oh my god, bar de la 30 de metri. Ce faul. Hai, Guardado. Bine. Aoleu. Nu pot să dau scărița și eu. Hai, Saul. Bine. Și... ce ocazie. Hai, Saul. Ce dribbling e asta, Saul. Carales, Berardi și... nu merge scărița, nu știu de ce. Iar Guardado acum, Berardi. Mana mea. Bine. Hai, te rog, bine. Ce bine și Guardado. Nu. Era golul anului. Berardi, haide, gol! Bine, Berardi! Un jucător cu un pace destul de bun. Ar mai merge și un gol dacă am mai avea timp. Ce fault! L-a dat pe spate. Bun, să mai jucăm încă un match. George, să vedem ce echipă are. Are un Team of the Week, Benedetto. Bun. Charlie, Fabian Lemar. Și Adrian Silva. Și Schanke. Echipă bună. Bun, să jucăm cu echipa aceasta. Haide, Carles, hai. Hai, Guardado și Kate. Gol. Plasa laterală. Fuck. Și Zahul. Gol. Bine, Saul. Și ce bine! Și ce pase dau jucătorii mei. Să vedem acum Guardado. Tot așa face. Am făcut și meciul trecut. Acum e fază de gol. Gol, Saul.
Raul, să vedem acum. Hai, Carles, Carles! Gol, ce gol! Ce gol! Umelește echipa lui George. Hai, Guardado, bine, Sahol, hai hat-trick-ul. Hat-trick, hai! Oh, oh, gol! Ce gol! Să revedem faza! Ce gol! Ce gol! Ce gol! A respins cu capul în propria sa parte, portarul. Cel mai amuzant gol. Să vedem acum. Hai, bă, Carles. Oh my god, golul lunii. Ce e asta? Hai încă o fază, măcar 5-0. Hai, Carles. Hai, mă, Carles. No, e final. E final, no. De fapt, mai avem o fază. Fiți atenți. John Costa, Guardado. Ce e asta, Guardado? Nu. Bine, acum să trecem la cele două pecuri interesante. Fiți câți bani. Unii nu mi se vândură. Bun, mai deschidem două pachete, așa împreună. Bun. Pro pack, să vedem. Poate e ceva tare. Bun, să vedem pack-ul. Warren, Elliot, Green, Johnson și... Bun. Următorul pack. 6 mesaje. Poate mi se mai vându ceva și putem să mai luăm pack-uri. Bă, da, haideți să vă spun ceva. Aici la ProTV zice că ninge. Să spuneți dacă la voi ninge, dați un comentariu. În fine, haideți să ne revenim la FIFA. Ovda, ule. Încă un gold. E a treia oară de fapt când nimeni încă un gold. Bine. Bun, se pare că mai deschidem încă un pachet. Iar acum mi s-au vândut jucătorii. Să vedem. Murphy, Morris, Pelez, Gue și... de capul meu. Vai. În fine. Acum... De fapt, haideți să mai facem niște planuri. Avem plan pentru 6 trofee, așa că putem face 2 trofee. Și... Da. Cred că acum mergem la planuri. Oh my god. Începem cu Game Changers. Să vedem și... no! Pablo Feornas. De la Malaga. Bun. Aici chiar nu mă uit la Heroes și îmi spuneți voi ce am nimerit. Bine? Ok, nu cred că a fost bun pack-ul, dar
Vreau să-mi spuneți în comentariu ce am nimerit. Eu nu vreau să mă uit până nu spuneți voi ce am nimerit. Sunt emoții. Sunt emoții. Bun, cam asta a fost pentru astăzi. Nu uitați, vă rog frumos, dați-mi cât mai repede un comentariu să-mi spuneți ce am nimerit. Vă rog, vă rog. Bine. Nu uitați, vă abonați la NikuzTV și să dați un like. Nu uitați, comentați. Bye, bye.